Salut, Stringer! Bine te-am găsit aici lângă noi, la podcast. Sărumâiele, bine v-am găsit. O să începem câteva întrebări. Poți să spui cafeluțe acolo să o bei? O am pregătit, am și țigara electronică, să folosim și noi niște cuvinte mai premium, așa. Sunt pregătit. Țigare plăcută. Mulțumesc. La fel. Așa, ca prima întrebare, o să te întreb cum te numești și câți ani ai? Mă numesc Bistricianu Denis, am 18 ani, 19 ani prin august, 20 la anul schimb prefixul, din Mulți păcate. înainte. Mulți înainte. Mulțumesc frumos, asemenea. Mersi. Locuiesc în județul Timiș, în Deta mai exact, și mai mult. Hai că Următoarea întrebare. Poftim? am început bine, am sărutat. Sănătos. Cine ți-a dat ideea să te apuci de YouTube? Nu mi-a dat nimeni ideea asta să mă apuc de YouTube. Am vrut de ceva vreme, am mai avut câteva tentative eșuate prin 2018-2017, dar atunci nu aveam niciun calculator foarte bun, nici calitate audio, eram și mai micuț și mai greu când ești mai micuț, când să și reușești cât de cât acolo ceva să fie. M-am văzut la alții și am zis, eu de ce nu pot? Și așa, în 2020, mi-am luat în 2019 la final, mi-am luat calculatorul ăsta ce l-am și acum, mi-am luat un microfon, Behringer C1U, dacă îl vreți de început, cu filtre pe Open Broadcaster, îl recomand, e chiar super ok, nici nu e foarte scump. În momentul de față am un Audio-Technica AT2020, sunt mai baștan. Și, cum am zis, dacă alții pot, eu de ce să nu pot? Și așa, în 2020 am început. Am văzut, fix atunci s-a deschis și serverul Purple, dacă nu mă înșel. Am făcut live-uri aproape zi de zi, de 5-6 ore, ceva ce acum la mine nu mai vezi. Nici timpul ăla pe care îl aveam atunci nu-l mai am acum. Permis, una alta, mă mai pregătesc și eu pentru De admiteri. ce ai permis? De ce ai permis, nu? Permis, da. Vrum. Și ce mașină ai? Un BMW E90, cocalarul ideal. Uai. N-am lanț de aur și cămașă roz, dar te pot achiziționa, nu e asta problema. Punem pariu că le-ai dus și la Vericu până acum, nu? Nu l-am dus la Vericu, dar am de gând să-i fac un soft să-l duc o țară la Vericu. Îi pui soft de la nuclear, nu? Am tot bazuca sau cum zice ăla. Cargus radioactivă. Templonoito armato. Gata, hai că deja cu ani băgăm pe astea. Oricum mă gândesc că toată lumea a avut un canal când eram toți mici. Adică eram... Da, și eu am clar. avut un canal când eram mic. Cum am zis, și eu am avut tentative eșuate, le-am și prezentat în câteva clipuri, live-uri, cum am început primul meu episod, adică dacă te uiți cel puțin de pe canalul Stringer primul episod, după părerea mea, e jalnic sub jalnic. Nu știu, așa mi se pare mie în momentul de față. Îți dai seama că am mai și avansat de atunci, altcumva vorbesc, altă calitate, altceva, dar nu aveam nici calitate audio foarte bună. Era decentă, nu se auzea cu bâzâit, cu hârâituri, cu minuni. Iar la video era ok, acceptabilă, dar singura problemă ce a fost, uite, de exemplu, la primul episod, nu știu de ce, mie mergea super ok sample, dacă mă puneam să filmez, atunci, cu mod pe curlău, cu din alea, aveam puține FPS-uri, nu știu, audio mi se înregistra separat față de video, era peste ăsta, o țări mai înainte, a fost destul de nașpa, cel puțin la început. Dar acum am chiar super mulțumit. Nici thumbnail-urile le făceam destul de jalnice din ce văd. Fix acum am dat click să văd la primul episod. Salut, eu sunt Stinger. Mai mult n-am de zis. Da, cred că mulți dintre persoane care se uită la tine se gândesc și este aceeași persoană off camera. Da și nu. Că n-ai cum să fii tot aceeași persoană și în timp ce nu filmezi.
De exemplu, uite, când faci un episod sau un live, adaugi multe de la tine, o caterincă, o ceva, să atragi acea persoană să se uite la tine, aia e ideea. Nu sunt atât de prost precum par, cum sunt în video și în live-uri. Acolo e mai mult de o caterincă, să fac lumea să se simtă bine, să se distreze. Aia e și scopul. Cred că o mare parte din youtuberi dă așa, au o personalitate puțin mai schimbată când nu e camera pe ei. Butonul ăla de start recording. Dintre toate promovările care le-ai făcut la servere sau la canale de YouTube, sau servere de SAM mă refer, Da. ai regretat vreunul? Păi n-am de ce să regret. Nu, Adică, nu știu, să faci promovare și după aia să nu-ți mai dea cash-ul sau nu știu. nu, că eu am gândit-o și tot timpul am primit cash-ul înainte. Acumva, cel Ah, puțin nu fac promovările. N-am făcut atâtea promovări, n-am dat niciodată țeapă. Cel puțin am primit și eu 2 țepe când am fost mic, știu cum îi. Nu-mi plac țigări din astea, mai ales pentru sume de 10-20 de euro. E urât în primul rând să dai țeapă, adică mi se pare un lucru josnic, e super urât, arată caracterul tău care e de fapt. câte țepe am luat eu când eram mic pe SAM, fai, mamă. Eu n-am luat, am luat de la prietenul meu Chelo, de un Buffalo, pe Samp Am luat și din râg. și ce ai luat? De NRG? Da, da. Ia, dacă n-ai făcut și tu ca ăla cu Și un Cu bullet am sultanul. luat toată. Sultanul degeaba. Să-mi bag pula. Cine mă dă un căcat 200 să-mi iau un sultan? Are mă ce să-i facă. Da, uite, înainte, bă, te chinuiai mai mult pentru o mașină. Era Da. totuși, era altceva. Oricum, din câte știu, juca și ăla care a făcut videoclipul ăla, se juca și pe Bizon, care acolo iei câte $500 pe tura la farm. Păi aia e. Tu îți dai seama că când a fost postat? Prin 2017 videoclipul ăla. Nu știu, chiar nu știu. Cred că e mai vechi 2017. Da, dacă te gândești, dacă avea pe atunci 12 ani, deja acum e major. Dacă, da, 6 ani au trecut. Îți dai seama, deja și băiatul ăla e major acum, are 18 ani. Are o amintire acolo pe YouTube. O amintire de o știe aproape toți sampiștii. Fu. Da, nu știu, e acum, după părerea mea, Sampu, cel puțin în 2022, nu mai e ce-a fost odată. Nu o să mai fie veci pururea min, asta e strict părerea mea. Va acel vibe care era odată. Nu știu cum a ajuns să se obișnuiască lumea, bă, să se muncească cât de puțin se poate și să se primească foarte mult. Da, când veneai seara de afară și te jucai cu prietenii Sam pe rubine frit. Eu mă jucam pe baghe, de atunci aveam și eu 14-15 ani când a apărut Rubiu, dacă nu mă înșel. Mai era un server acum mult timp care se numea After School, parcă. Îl știi? Da, cum să nu știu, parcă mi-aduc ceva aminte așa. Foarte, Din ăla a amintiri. fost primul meu server care l-am jucat. La mine a fost în 2012 pe Ecila. Îți dai seama că anul ăsta, prin noiembrie, fac 10 ani de când mă joc Samp. Și din câte știu eu, ownerul de la After School stătea fix în cartierul meu și în perioada aia eu eram mai mic și fratele meu care e mai mare, acum are 20 de ani, Da. și acum care se ducea la el la bloc și i-a aruncat cu bulgări în geam ca să-i dea admin. Bă, mi se pare corect. Așa aș fi făcut și eu. Eu am făcut careva pană la Dănăcică că nu-i dă admin pe server. Sau lui Răducu. Hai să trecem și la următoarele întrebări, că așa. Ce planuri ai pentru viitor? Bă, planuri, cam greu cu planuri în România. Adică cel puțin, cam foarte puțin tineri știu exact ce vor să facă. Acum, momentan, ce am eu de viitor mai așa, vreau să mi le țin cât de cât mai privat, încât nu vreau să se afle. Când o să fie și o să reușesc, atunci o să se și afle, aia e ideea. Momentan vreau să mențin partea asta, o țară mai privată.
te-ai gândit vreodată că o să ajungi la suma asta de abonați? Bă, nu. Zic sincer, nu. Deci chiar nu m-am gândit că o să ajung în nivelul ăsta, la nivelul acesta. N-am crezut că o să reușesc. Când am făcut prima 1000 de abonați, știu că eram în carantină, mamă, fericire, mi-au rupt tricouri pe atunci, minuni. Dar nu m-am gândit niciodată că o să ajung la nivelul ăsta și că o să fac și car vloguri și mai multe specii de episoade. Nu te-ai ținut numai la Samp? Ai dat și pe car vloguri? Da, păi, oricum, asta și am de gând. Vreau să schimb puțin contentul pe canal pentru că vreau să atrag mai multă lume. Hai ideea. Acum, Da, poți să bagi ori pe alte jocuri, ori pe vloguri, ori pe... vloguri și o să încerc să mă apuc de Rage MP de GTA 5, dar nu prea mai stau pe calculator. Mai toată ziua sunt plecat, sunt pe afară, nu prea mai Mai ales stau. acum cu Bacu. Da, acum cu Bacu n-am stat deloc, dar nici înainte nu prea stăteam. Că postam și cel puțin în ultimele câteva luni am postat destul de rar. N-am mai postat ca înainte episoade zilnice. Era chiar și anul trecut pe vremea aceasta. Dar era altceva atunci. Am crescut, m-am maturizat, dacă pot să zic așa. Da, Și nu mai stau atât pe calculator. Deci chiar nu mai stau și nici nu mai am o atracție să mă joc atâta. Bun, a fost fan, că timp a fost mai mic, dar acum nu mai baș chiar așa. Ce-i drept, nici gașca nu mai am pe care o aveam înainte pe jocuri. Acum că stăm afară, că mare parte gașca pe care am avut-o ne jucam, dar acum, uite, am avansat și stăm și noi mai pe afară la gură de aer. Că după 2 ani, un an și ceva, în care de-abia puteai să stai, nu tu discotești, nu tu rugi, mai ales partea de rugi, o am la inimă, de muzică populară, mai ales acum că s-a dat drumul, vrei să profiți de moment, pentru că nu a mai fost de foarte mult timp. a fost o perioadă foarte grea. Au fost, chiar au fost. Ne-am distanțat unii de alții. Una e comunicarea față în față versus asta pe calculator. Nu se compară niciodată, pentru că tu nu poți să simți 100% emoția pe care ți-o transmit. Poți să îți transmit o emoție falsă. Dar tu să crezi că e adevărat. Da. Acum că tot am adus și puțin și subiectul ăsta cu Bacu, ce ai făcut la Bac? Bă, mâine vin rezultatele, adică pe 27. Eu zic că iau bacul. Nu-i problemă de război. Nu mă arăt sampiștilor fără bac. Hei. Acum cu ce Așa, note pot să fac un episod și o să zic. îl așteptăm. Eu îl aștept. Sau, care a fost părerea ta? Care a fost, după părerea ta, cel mai muncit video al tău? Cel mai muncit video? Da. Cred că cel mai probabil la care chiar m-am chinuit și am stat câteva ore și m-am documentat când apare GTA Trilogy sau Trilogy, cum mi-a plăcut mie să zic. GTA Trilogy. Stringă dacă căutăm. Ăla, după părerea mea, a fost video la care chiar m-am chinuit. Deci chiar m-am chinuit, am încercat să fac ceva. În rest, eu nu prea editez atâta. Eu filmez și am dat upload. Vă zic sincer că mă așteptam să prindă ceva mai bine acel episod, dar din păcate 1200 de vizionări, 205 like-uri, e ca un video normal. Și de-aia poate de multe ori nici nu mă agit să editez mai toate clipurile, pentru că videoclipurile mele care cele mai vizionate nu sunt editate. Ce drept, nici eu nu știu să editez foarte bine, adică știu să fac niște cut-uri, mai niște tranziții acolo și încât să arate ok, să fie bine. Dar când am văzut, când te chinui ore în șir și vezi că, un video la care nu depui atâta muncă îți prinde mai bine, nici nu-ți mai vine să faci. Deci chiar nu-ți mai vine să faci. Și așa, ca vlogurile trebuie editate, n-am ce să le fac, le editez.
dar nu mai depun atâta muncă. Aia e ideea. Poate dacă chiar mă țineam și postam non-stop și mă chinuiam, poate era mai ok, dar când vrei să editezi un clip și chiar să te chinui, îți mâncă din timp, îți mâncă ore bune de timp. N-ai ideea. Și dacă nici nu știi, mai ales la început și dacă nu știi, îți mâncă ticule la timp, că până când cauți tutorial, cum să faci aia? Până când o pui, până când îți iasă, stai și 10 ore. Lejer. Care a fost cea mai mare investiție? Cea mai mare investiție? Păi Da. calculatorul, clar. Ce componente ai? Bă, stai să mă uit, că nu mai știu. Calculatorul, adică tot setup-ul a fost cea mai mare investiție. Tot timpul când am primit bani din donații sau așa, am investit în calitate. În momentul de față am 3 monitoare, mai răpărțite așa pentru că n-am vrut să avansez la 144 de Hz, pentru că nu îmi vine să dau 10 milioane pe un monitor și să știu că nu mă folosesc de el numai în unele momente. Și ca și componente am un i5 9400F, 16 GB RAM, o placă video de 8 GB sau 6, nu mai știu exact, GTX 1660. Ce am prins înainte de criză. Deci eu calculatorul ăsta fără 8 GB RAM, fără 2 tera, pentru că, sau cât, nici nu știu câți tera am, cred că 3, dacă nu mă înșelea, stai să văd. Da, 3 tera și fără SSD. Deci după ce m-am apucat de YouTube, am avut nevoie, am mai luat un SSD, încă 8 GB RAM, hard discurile le aveam deja de la calculatoarele anterioare, am schimbat ventilatorul, să fie aer și carcasa, am vrut ceva alb. Și cei drept arată mult mai bine cu o carcasă albă. Eu sunt topit după carcasele albe. Da, și microfonul, ăsta interfața audio, și așa periferici, tastatură și mouse alea nu cred că prost. Că nu contează atât de mult. Pentru voi. Pentru mine contează. De asta tastatura să fie rezistentă. Că ea aș mai ia pumni. Până acum văd că toate mi-au rezistat. Consideri YouTube-ul ca un job sau pur și simplu un hobby? Hobby. Ce-i drept, fac și ceva bănuți din YouTube încât să-mi permit să-mi iau o haină, să mai bag niște motorină, ce-i drept, să mai cumpăr una alta, dar nu l-am considerat niciodată ca un job. Asta e oricum asta era și următoarea întrebare. Dacă faci un ban, adică cât să te întreții din YouTube? Cât să mă întrețin? Nu. Nici într-un caz. Nivelul meu nu e încât să mă întrețin. Să mai cumpăr una alta, da, dar strict să mă întrețin, aș muri de foame, vă zic sincer. Chiar aș muri de foame pentru că nu se câștigă cum cred foarte mulți. Cel puțin la suma asta de abonați. Pe la 100k, 100% peste 1000 de euro zic eu că se face luna. Dacă m-aș gândi eu să am așa 100.000 de abonați, cu site-ul meu de moduri cu stringer.ro, să fie trafic pe site și așa, da, clar, cred că aș vorbi de peste 1000 de euro, 2000 lejer pe lună, atunci da, l-ai putea considera ca un job și ai putea să te întreții lejer. Pentru că unde mai faci tu în România 1000 de euro dacă nu ești la stat, dacă nu lucrezi la stat sau ceva mai firmă, să ai și o facultate pe acolo. Uite, de exemplu, l-am întrebat la primul podcast, l-am întrebat pe RPG dacă face un ban pe lună și a zis că face, nu mai știu, 30 de euro sau 80 de euro, ceea ce genul face pe lună. Și mi s-a părut puțin, adică mă gândeam să face mai mult. Că îi văd pe YouTuberii ăștia care fac bani, frate, fac bani. Sute de euro. Din vizionări nu faci foarte mult. Din colaborări, donații, membri, da. Dar din vizionări, dacă ți iei un suc de 2 ori să zici mulțumesc. Nu, deci chiar nu faci foarte mult din vizionări. 2, 3, 4, 5 euro, cât? Bă, crede-mă că nici m-am uitat la AdSense. Chiar n-am mai fost curios în ultima perioadă să văd câți bani mai scot, nici nu m-am uitat la așa ceva. Deci, în ultimele 31 de zile,
Din vizionări am făcut 7 euro, văd. Ah. Deci nu faci atâta. Cred că poate nici 7 euro. Acolo undeva. Ai vreun vis, ceva? Vrei să ajungi ceva mare în viață? Pe ce domeniu vrei să duci la facultate? Vrei să faci o facultate? Bă, zic sincer, n-am de gând să fac o facultate încât să și profesez în ea. Mai departe pot să zic, hai că dezvolt eu țări planul din viitor, vreau să intru la ceva poliție, să fiu milițian și de acolo să-mi fac mai multe surse de venit. Și pe partea asta de online n-aș renunța la ea pentru că mă pasionează de mic copil. De mic copil mi-au plăcut calculatoarele, să montez, să le demontez și aș face și ceva pe lângă, să mă ocup de partea asta. Aha. Și un vis, nu o mai visez, că de multe ori dacă visezi, te rănești singur. Ai dreptate, chiar ai dreptate. Speranțe și dacă nu știi cum să-ți nu împărtășești, să-ți gestionezi emoțiile și așa ajungi rău. Bă, sunt cazuri care ajung și la depresie și așa, pentru că n-au reușit în viață, dar trebuie să treci peste, de cele mai multe ori. Trebuie să te obișnuiești să treci peste fiecare fază, pentru că altcum mori. Cine te-a susținut cel mai mult în YouTube, adică în proiectul YouTube al tău, în canalul tău, adică? Bunica mea. Bunica ta? Bunica mea. Păi dacă nu era ea, n-aveam calculatorul cumpărat, nici un monitor sau două monitoare n-aveam. Mi-am dat bani prima oară să-mi cumpăr și microfonul. Bunica m-a susținut. Mi-au fost tot timpul, ai mei au fost contra. Când m-am apucat și au văzut ce fac, au fost contra. Ce, cum să te postezi tu pe internet? Care mă durea pe mine fix în... Se vorbește liber? Foarte liber. Mă durea fix în pulă. 10 metri în fața pulii. S-au obișnuit cu ideea, au văzut când îmi cumpăr o haină, nu mai cer bani, mă descurc și singur, vor accepta, nu au avut ce să facă, dar, cum ziceam, mă durea fix în pulă de părerea lor. Dacă eu am crezut că e bine, până la urmă tu să crezi că e bine. Așa e cel mai bine să faci în viață. Te doare fix în... Bun, nu pot să zic că părerea altora nu te poate ajuta, dar dacă tu ai încredere în tine și așa, tu te ticule, tot tu suferi în caz de pățești ceva, nu? Îți asumi, trebuie să-ți asumi, să fii asumat de cele mai multe ori. Te consideri un model pentru persoanele de vârsta ta? Nu cred. Mie îmi plac la discuții, adică discuții nu, rugile, cacițile. Nu mă consider model. Adică depinde. Nu știu, e o întrebare destul de grea. Chiar n-am un răspuns exact. Dar nu cred că model ar fi cei care învață și așa mai departe. Dar de obicei aia care învață se tâmpesc cap. E cel mai bine în viață să ai un echilibru. Nu, cum se tot zice, cei mai mulți milionari ajung cei care au la școală note medii. Dacă chiar te pui cum îți bagă pe gât sistemul ăsta din România educațional, tâmpești, ticule, că e multă materie proastă și fără rost. Mie la școală nu mă plăcut niciodată să învăț. Acum că am încheiat eu cel puțin clasa 12 cu 9,30, am copiat, am rupt, se dau notele cum se mai dau, n-am de ce să... Adică cred că în majoritatea școlilor e așa. Singura, cred că școală în care, chiar îți iei notele pe merit, ar fi, cred că, colegiul militar. Acolo cunosc și persoane, omul învățat de o rupt, o încheia cu 8 și ceva. Pe mine m-a durut în pulă tot anul, am la 9,30. Aia e ideea. La ce liceu ai fost? Liceul Tehnologic Sfântul Nicolae din Beta. Și acolo ți s-a părut un liceu bun sau? Liceul meu? Da.
sunt profesori care te pregătesc bine. N-am ce să comentez. Acum tu alegi dacă vrei să înveți sau vrei să treci. Ai ideea. Deci chiar sunt profesori foarte buni și în fiecare an s-au luat note la bacalaureat, au fost note de peste 9. 8, 7, 6. Cei care au vrut au învățat și au profesat. Cei care nu uită, de exemplu, un caz în 2018. Uite, a fost elevă care a învățat tot timpul și a luat nota 10 în bacalaureat și media 10 a avut-o pe liceu. Dar fata a învățat foarte mult, aia e ideea. Dacă îți place să înveți așa, da. Dacă ție nu-ți place, degeaba încearcă ei să-ți facă ceva, pentru că oricum nu o să reușească nimica. De exemplu meu, mie nu-mi place să învăț. Nu m-a plăcut niciodată. De asemenea și mie. Te-ai gândit vreodată să te lași YouTube? Da și nu. Nu știu. Sunt perioade când am un chef mare de postat, am idei și așa, și sunt alte perioade când pur și simplu n-am niciun chef. Și la toată lumea există perioadele astea. Bun, cei care fac job n-au ce să facă, sunt nevoiți dacă vor să aibă trăiască. Dar cei care nu se axează pe YouTube și îl văd așa ca pe un hobby și cred că se mai plictisă și ei. Au nevoie, în orice ai face, ai nevoie de o pauză la un moment dat. Să te recreezi ăsta, ai nevoie de o pauză. Ai vreo sumă țintă de abonați la care vrei să ajungi? Bă, să ai seama, 10.000, 100.000, 1.000.000. Dar, acum crezi și ăsta, o trăi și o vedea. Că nu știi niciodată când îți ia algoritmul videoclip, îl bag la recomandate și ai bubuit, pac, dintr-o dată. Cum a fost pe TikTok, Adelin Petrișor, Adu Dubazuca, Mitrică. Stai să mă mai gândesc. Fructe de mare. O știi pe ea, dar nu știi cum o cheamă. Dar știi, fructe de mare. Atâta știi, mai mult nu știi. Nu știu cum o cheamă pe aia, de exemplu. Cum ai ajuns să faci mod pe cur de Samp? Mod pe cur, mai leu. Îmi place subiectul. Păi, eu de când mă jucam Samp, mie îmi plăcea să bag moduri. Prima oară știu că mă uitam și eu la tutoriale, era un tip Dasby, se juca el pe green, după care au făcut nu știu ce pe Ruby când s-a deschis. Inclusiv pe Jad, ceva mod cu barbutul, parcă dacă nu greșesc. De la el am învățat prima oară să bag moduri. Era un mod de first person, unul de skin. Chiar o explica super bine. Și mie tot timpul mi-a plăcut să modez jocul. După făceam eu, le modam, ce făceam pe acolo, băgam moduri și așa mai departe. Le dădeam și prietenilor mei. Și în 2017 sau 16, nu, 17, am lansat primul meu modpack de Mafii. M-am chinuit eu pe acolo ce am făcut și spre surprinderea mea a prins atât de bine modpack Mafii Arconon. Că așa aveam atunci nickname-ul. Îl mai găsesc? Stai. Dacă au Așa, puțin, să mai pun o întrebare. Da. Ai chestii infiltrate prin modpack-uri, adică virus sau așa? Nu. Că ții minte că eu odată, nu mai țin minte, dar cred că am luat odată un modpack de la tine și am primit o eroare de la antivirus. Și eu primesc erori. Probabil de la... False pozitive. N-am băgat niciodată keylogger în modpack-uri. Dacă mă înșel, fișiere .asi le consideră ca un virus? Sau altele? Nu toate. N-am băgat niciodată keylogger în modpack-uri, n-am băgat modpack-urile mele, n-au virus. Am avut toate. Eu în modurile în care bag un mod nou, tot timpul le scanez. Dacă mi se pare că e suspect și nu știu nimic de el, nici nu-l bag. Dar de care știu că le-am folosit în trecut kit, că de ăsta îți apare ca antivirus, îți apare la antivirus, le bag. Acum că mai vin mai mult și îmi zic, nu luați mod pe cu ăsta, nu știu ce, asta e, ce pot eu să le fac? Că n-am șters comentarii de la modpack-urile mele care are virus, că nu știu ce, asta acolo ticule să fie. Ăla-i feedback-ul pe care l-am primit, negativ, Dumnezeu cu mila, ce pot eu să fac altceva? Am avut odată un modpack, nu de la tine,
Nu mai știu de la ce era, de pe la vreun youtuber de ăsta, că sunt foarte mulți youtuberi care pun mod pe curi cu kilogre. Mulți Și ori bubui pe chestia asta și aveau virus. am instalat eu un mod pe care avea backdoor în el, adică keylogger. Țin minte că m-am căcat pe mine, nu știam ce să fac, nici nu știam că trebuie să dai reinstall la Windows. Dar am avut norocul și l-am scos cumva, nu știu cum, dar l-am scos, nu mai țin minte. Și am avut norocul să nu-i trimită parolele pe e-mail. Da, am cunoscut cazuri în care au fost destule mod pe cu cheilogăre și pe forumuri postate și moduri cu cheilogăre. Deci știu că înainte se spărgea. Acum văd că nu-i mai așa. Nici nu se mai joacă lumea atâta. S-a scăzut comunitatea. Nici nu se mai agită lumea. Când o să apară modurile pentru GTA 5 pe RageMP, de atunci când o să deschidă și Răducu, ăsta, serverul de RageMP, o să deschide și Xenon, atunci, dacă o să apară moduri și așa, aveți grijă că o să fie Sam V2. Dar mai durează până atunci. Așa că recomand Stinger.ro, moduri safe. Bun, ideea cu mod pe cu de mafii. Uite, nu 2017, 2016 chiar. Atunci am făcut primul meu mod pe mai așa, l-am postat și a prins atât de bine, parcă dacă nu mi-amintesc, eram la vizualizări peste Tibi, la acel modpack, până la un moment dat, după m-a luat, clar. Dar având în vedere canal cu 160 de abonați, 100 pe atunci când am postat eu, că am mai postat și pe montajuri și mă rog, să strângi 10.000 de vizualizări, pe mine nu mi să cred așa ceva. A fost un mod pe care a bubuit și a fost folosit destul de multă lume. Deci chiar a fost folosit, n-am ce să comentez. Deci chiar a fost super folosit și mă bucur, îți dai seama, mă bucura super mult. Eu am avut eu talentul ăsta, am face mod pe curine încât să fie plăcut, destul de plăcute, mai pentru toată lumea și așa a apărut chestia asta cu mod pe curi. După care, pe canalul ăsta, eu n-am avut, adică mie mergea pe calculatorul meu, am mai făcut un modpack, doar că eu nu puteam să filmez. Atunci am mers la un prieten, am filmat, am făcut trailer ce am postat acolo, chiar primul episod de pe canalul Stringer, din modpack-ul. Atunci a fost primul episod cu voce, dar mă rog. Și a prins destul de bine. L-am postat pe forumuri, pe Nefrit, pe Baget, pe Pogi Times, pe Buzone, parcă nu, că n-am avut cont. Și a prins destul de bine. Și așa a apărut chestia asta cu modpack-uri. Eu tot timpul mi-a plăcut să modific. Am și câteva moduri lansate. Cred că mă gândesc că ai auzit de Romania HQ Roads, care l-am lansat în 2020. O bubuit. În România nu. Adică cel puțin nu prea l-am văzut în clipuri, dar în străinătate o bubuit. Cred că are peste 100.000 de descărcări legere. Dacă stai să adun de pe toate site-urile, 100-105.000 pe acolo, cred, dacă nu mă șel. Dar a bubuit. Am mai făcut un mod de radar map și în total 3 de străzi. Celelalte două versiuni nu au prins așa de bine, dar am văzut că în GTA România și așa, uite, au fost lansate la finalul anului 2021 GTA România, nu mai știu cum. Am văzut că a fost folosit mult meu de străzi. Romania HQ Roads V2. Și m-a bucurat. Și atunci nu aveam atâta experiență cum am acum, de exemplu. Dar acum se postează atât de multe moduri și așa pe la ruși, că de la ruși se iau foarte multe moduri. Nu mai ții pasul, dar singura categorie de moduri care nu prea am văzut, care să mă încânte pe mine, mod de străzi și de cer. Aia nu prea am mai văzut. Da, cam câți oameni accesează site-ul tot de modpack-uri pe zi? Pe zi? Da. Stai că zic acum. Înainte era mai multă lume. Am avut la un moment dat 800 de persoane pe zi. Analistic, ia. Chiar nu m-am uitat. Peste 500 zi de zi. În weekend chiar și 600 de persoane. Eu sunt mulțumit. Chiar sunt foarte mulțumit. Ce
cum se numește, stai așa puțin, care a fost ultimul server la care ai făcut tu promovare, reclamă? LPGBroland.ro, chiar astăzi am postat. Ăla a fost ultimul server la care am făcut promovare. De noul server Greenstone, ai auzit? Am văzut că ai fost promovare. Da, Nu? am colaborat cu domnul Teus în special. Și ce părere ai despre ideea aia, nu așa? Ce părere am? Păi, pentru cei care vor să facă roleplay acolo pot să facă. Pentru cei care vor să aibă moduri preinstalate, le au direct din server și le vede toată lumea. Poți să-ți iei o Dacia, un Lamborghini, una alta. E bine că au venit cu ceva nou, ceea ce mă bucură. La început, game modul lor semăna destul de mult cu Buhut și nu stau să ascund chestia asta, am și zis-o pe live-uri. Dar acum au modificat că fiecare server au început de la un game. De la Greenstone au game-ul de la Bihud. Game-ul de la Bihud, de acolo au început, acum din ce am văzut nu-i mai aia la bază. Nu? Nefritul, cum a fost game-ul de la Time for Play, Bugged. Și Bihudul, game-ul Bihud în sine e o combinație între Bugged și Bison, că e game modul Burned. Ultra e numitul game mod Burned. Asta e adevărul. Dar și el a avansat și nu-i mai e altceva. Trebuie să ai o bază până la urmă de la început. Eu am fost scripter, am scriptat o perioadă bună de timp. Am scriptat pentru mine, am învățat, mi-a plăcut, mi-am petrecut multe ore. Am făcut, cred că vreo 2 sau 3 game moduri. Unul de Wars, de la zero, ceva RPG de la zero, unde am învățat eu să scriptez. Și la un moment dat, tot trebuia să deschid cu un băiat un server. M-a zis că mă mișc greu, dar eu scriptam mult, testam, optimizam liniile de cod foarte bine, pentru că poate să fie ceva proiect mare, totul mai diferit, nu așa. Un gamer care și acum, dacă m-aș apuca de el, nu zic că ar fi să-mi deschid o server, ar avea 50, 100 de jucători, cred. Sincer, nu mai știu așa multe lucruri. Stai puțin. Deci, vreau să zic că nu mai știu așa multe lucruri despre Greenstone, că am bani pe el. Tocmai de asta te-am pus aceste întrebări. Da, s-au schimbat. Se adaugă tot timpul ce am văzut și când a apărut Dacia Spring, pacuri băgat-o, cu hâs Ionuțu, am văzut acolo mai ceva. Mapping-ul vor mai schimba și îți dai seama că fiecare server își bag cap. Sper să vadă buget, dar în rest e ok. No hate și pentru bug, n-am treabă. Toată lumea știm că sedul mai net și mai bucuros. Da, sper să vadă domnul Deus acest podcast, că i-am făcut cereri de bani și n-am vrut să-mi dea bani. Nu mai am pe ce să mă mai joc de Deus. Dă-mi bani! Ghinion? Cât să spun, hai cât să spun. La permis, la traseu, la teoretic, ce ai făcut? Teoreticul l-am luat cu 26 și traseul l-am luat cu 5 puncte, că a fost o tută de o parcat ca ultima pulă. Nici eu n-am parcat super grozav și doamna polițistă cu care am picat nu a putut să deschidă ușa și pe aia mi-a scăzut 5 puncte. În rest, am mânat lux. Nici până acum n-am niciun incident, din noiembrie până acum 7 luni de permis. Se la vii, ce pot să zic altceva? A fost ok. Aveam emoții înainte de examen, la ori cine. Știu că am dat ultimul a fost și m-a băgat pe traseu pe care am fost niciodată. Și atunci am zis, ce o fi, ori știu să mân, ori nu știu. Îți bâtă, sapă de lemn. Acum nu se aplică regulile de circulație. Una e traficul și alta e când te pregătește pentru examen. De exemplu, în Timișoara trebuie să măi ticule. Dacă măi cu 20-30, claxoane, înjurături, trebuie să măi. Ai ce faci, asta e traficul, trebuie să te ții după el. Și nu toți se nasc pentru condus. Alții zbâte, sape de lemn. Patent! Ți s-a părut greu?
La teoretic, Nu. Chiar nu dar e la greu. traseu? Nici la traseu nu e greu. Dacă știi să conduci, ar trebui să le ia. Acum că din emoții nu vezi un încetează trecerea și pici, se mai întâmplă. Că și când după ce ai permisul se mai întâmplă, te asiguri și nu-l vezi, tot timpul se întâmplă faze din astea, dar trebuie să fie și cel care e în spatele tău prudent și tu să fii, să te asiguri. Că dacă el greșește, tu trebuie să previi. Dacă nu preveniți niciunul, poc. Pas tamponat. Simplu. Trebuie să fii atent. Tot timpul fii atent. Când ți-ai la mașina, ai verificat-o și tu pe car vertical, are accidente, are? Nu că am luat-o de la vorbe, n-am verificat-o pe car vertical, știam istoricul dinainte. Te-ai pus încrederea în el. Păi am știut tot timpul ce și cum, e de la mine din familie. Am știut ce are mașina, ce și cum. Pentru ce rost mai avea să o verific? Din moment ce am știut tot istoric. Uh-huh. Ai avut vreodată gândul să te apuci de metea? Bă, am jucat o țară MTA. În 2021, la final de an, chiar m-am apucat cu câțiva prieteni, mi-a plăcut, m-am jucat pe Rage România. Mi-a plăcut, numai că, da, ei nu s-au mai jucat, eu ce mai puteam să fac? Dacă n-ai game, degeaba te joci, că singur când te joci nu-i tot una, ca și cu game. Cu prietenii. Ce părere ai despre comunitatea ta de pe YouTube? Despre comunitatea mea, Da. nu știu ce să zic, ce părere am. Una foarte bună. Chiar nu știu ce să zic. E o comunitate bazată pe SAM, mai mult majoritatea stampiști. Dacă încerc să postez ceva nou, nu se uită chiar atât. Că am încercat să mai postez un Minecraft, un CSGO, un League of Legends, dar nu se uită lumea. Lumea e sampiști. O comunitate de sampiști în mare parte. Aia pot să zic eu. Și dacă vreau să mă apuc să bag ca lumea rei și o să trebuiască să atrag noi persoane, cum de exemplu lui Vali Gumo, 700-800 de vizionari când făcea SAMP, după care s-a apucat de 5M, 200-100 strângea până când l-a luat algoritmul de la YouTube în considerare și după a rupt. Cum și-a deschis server, vizionări gârlă, a rupt. Trebuie să atragi o nouă comunitate când automat te apuci de un alt joc. Care... Continuu. Atât. Care este mâncărica ta preferată? Mâncarea mea preferată? Nici nu știu ce să zic. Nu pot să zic că am o mâncare preferată. Adică îmi plac mai multe tipuri de mâncare, dar nu am una, să zic eu așa, preferată. Deci chiar nu pot să dau un răspuns la întrebarea asta. Bine, mă bucur că ai fost aici alături de noi. Cam atât a fost. A trecut deja o jumătate de oră, cred mai mult, vreo 40 minute. Acolo. Și eu mă bucur că m-ai invitat și că până la urmă am avut timp să intru, să filmăm acest podcast. A durat ceva. Da, a durat ceva, dar n-ai prins în perioada când am fost cu bacul și atunci Da, oricum n-a fost nicio problemă, am avut timp. Am luat și noi o pauză de astea, că deja am făcusem două zile, 2 podcasturi în 2 zile. Că m-a revenit în sport. Da, acum trebuie să ne apucăm iarăși de căutat YouTuber și o să fie, asta e cea mai grea parte, că nu toată lumea vrea. De exemplu, l-am avut și pe Ganicus, care ne-a răspuns pe Instagram, care e YouTuber de 1 milion de abonați. Da. Și a zis că nu e de acord, că nu vrea să facă. Bă, v-a răspuns? Tocmai asta, adică a zis că nu crede că ar vrea. Adică a zis că poate pe viitor. Dacă creșteți, aveți și voi un avantaj și are și un avantaj. Probabil, cel mai probabil la chestia asta se gândește. Dar de respectat, uite, și-a făcut timp și a răspuns. Ceea ce e mai greu. Primești mesaje, primezi zi de zi. Primesc eu la 1000 de abonați, da, mai e la 1.000.000. Da, deci, încă o dată mă bucur că ai fost aici. Eu vă mulțumesc frumos, îți mulțumesc frumos că m-ai invitat. Da, nu numai eu, toată echipa ne-a chinuit să ajungem
Vă Să țuc facem jos. și cu tine Vă țuc jos. și noi pe tine. Mai jos.